că stresul de zi cu zi îți poate afecta dinții? Studiile arată că scrâșnitul dinților, cunoscut sub numele de bruxism, este frecvent întâlnit la persoanele care se confruntă cu stres intens, fie la locul de muncă, fie acasă. Acest obicei voluntar sau involuntar poate apărea în timpul zilei sau în somn și poate duce la uzura smalțului, dureri de maxilar și chiar probleme dentare grave. Persoanele care evită să facă față situațiilor dificile sunt cele mai predispuse la bruxism. Dacă te confrunți cu scrâșnitul dinților, nu ignora semnele.